Ei, salutare prieteni, eu sunt Rapper și astăzi o să vă ajut să vă dați update la Instagram. Tot ce trebuie să facem este să descărcăm o aplicație, o aveți pe primul link din descriere, ok. Bun, eu am instalat-o, este aplicația aceasta. O să intru în ea, eu deja m-am conectat cu contul meu de Instagram, acolo vă descurcați să vă băgați contul bun. Tot ce trebuie să facem este să ținem apăsat pe butonul acasă, ok. Apăsăm aici, o să vă încercuiesc eu pe ecran unde trebuie să apăsăm, ok, perfect. Și acum o să trebuiască să căutăm în bara asta de Search Quick, ok? O să căutăm câteva chestii și o să trebuiască să le dăm Enable, bun. Perfect. Deci o să vă las descriere aceste căutări ca să le dați copy-paste să vă fie mai ușor, ok? Perfect, prieteni. Ok, pare că fac un dialog între voi, dar e perfect, prieten. Bun, am căutat direct Stickers Business și să dați enable la ce am eu dat enable. Încercați să faceți un copy-paste la setările pe care le am eu, ok, perfect. Bun, eu deja am direct Sticker Business account, este enable, deci este super ok. Bun, acum o să căutăm altceva și v-aș ruga să copiați exact așa cum am eu setările. Ați putea să puneți o pauză să faceți un screenshot la setări, probabil v-ar ajuta mai mult. Bun, căutăm direct Power Up. Aveți totuși în descriere ca să dați copy-paste să vă fie mai ușor. Bun, și uitați-vă aici, o să le dau și eu imediat enable. Perfect. Primele trei sunt deja enable, ok. Unde nu aveți selectat cu albastru, v-aș ruga să dați, ca să fie ok. Perfect, prieteni, așa. Și cam atât, cam asta a fost cu setările. Bun, acum intrăm într-o conversație. Am intrat și eu random aici într-o conversație cu frățiorul meu. Bun, am scris ceva întâmplător și vedeți, apăsați pe lupă, este exact ca în update-ul trecut. Apăsăm pe lupă și avem setele alea. Și nu uitați, dacă v-a plăcut acest clip și v-a ajutat, să dați un mare like și un subscribe. Vă pup și mersi mult de vizualizare!